vă arătăm jocul fetelor la Paști. Fetele, după ce veneau de la biserică, se jucau în fața caselor. Se făceau două rânduri de fete, se așezau fetele pe rânduri, două rânduri. Cele două, arătăm noi două, una aici și una aici, deci în spate se făceau rândurile de fete și țineau un ștergar. Ziceau, de ce rândul rând mai mulți la voi, mai puțini la noi? Că un rând erau mai mulți, un rând mai puține. Și una întreba, de ce rândul rând mai mulți la voi, puțini la noi? Cealaltă răspundea, dacă îți pare rău, vină și-ți alege. Celelalte fete zicea, nouă, dacă îți pare rău, vină și-ți alege. Nouă ne mai place pe Florica încoace, că-i cu rochii greață, cu sprânceană trasă, ca și o jupâneasă. Și fata care era chemată, Florica, întreba, Daniți cali pe cetate. Deci aceasta era cetatea. Și intrau fata. Daniți cali pe cetate. Cele din față răspundea, da, vă multă și vom bate tot cu pumnii peste spate. Și fetele veneau... Haideți una intrați, haideți. Și să lovească cu un pum peste spate. Asta și se aranjau iar în spate. Și tot așa se continua jocul până fetele se săturau de joc. Să jucau, să distrau. Apoi vă mai arătăm. Să cântăm și cele care nu jucau cântau lioara. Care stăteau deoparte, le cânta lioara. Fetele. Cântau lioara. Cele care nu jucau, care asistau la joc, cântau. Lioară, lioară, flori de primăvară, haideți și-mi culege, mândrele om alege. Lioraș fecior și culegeți flori, flori fete alese, cu sprâncene dese. Și tot așa și să jucau până să se jucau. Vă mai arătăm prinsul suratelor, adică ceea ce sunt numiți voi astăzi prietene. Cum era mai prietene bune. Prieteni. Fetele care voiau să se facă surate se țineau de degetul mic. Uite, așa. Așa. Și dialogau. Asta era un ritual de jurământ care îl respectau. Și nu se făcea surate numai cele care știau că poate să țină jurământul. Și atunci ziceam, vrei să mi te faci surată? Vreau. Suduim de mamă. Nu te-ai sudim. Da, de tată. Niciodată. Da, drăguțul furamil. Niciodată nu mi l-a cerut. La hidea de mamii. Câteodată. Da, la șezătoare. Da. Uite, mă. Atunci suntem surate. Fetele, fiind surate și terminau dialogul, schimbau un obiect. O zgărduță, o batistă, un inel, schimbau între ele și rămâneau surate. Prietene atunci, bune! Când cântau o horă, ora suratelor. Cântăm o strofă sau ceva. Colo-n vale la cetate fostor două frunză lachi. Eli n-o fost frunză lachi, ci două fechi surate. S-or sfădit pentru-n feciorul care-o fost drăguțul lor. Noi suntem surati buni, nu ne-om sfădit pentru nimic. Buni-o și buni-om fi până-n ceasul de-o muri. Buni-o și buni-om fi până-n ceasul de-o muri. Și rămâneau prieteni. Și erau surate.